Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face fursecuri grecești melo macarona. Sunt fursecuri care se consumă atât în perioada postului, cât și în perioada sărbătorilor de iarnă. Aceste fursecuri tradiționale grecești nu conțin ingrediente de origine animală, dar eu totuși mi-am dorit să le fac într-o variantă mai dietetică, într-o variantă care nu conține zahăr și nu conține gluten, deci sunt fără făină albă, deoarece cele din Grecia mie mi se par foarte dulci și într-adevăr conțin foarte mult ulei și foarte mult zahăr alb. Și atunci eu mi-am dorit să le fac fără zahăr și cu mai puțin ulei și, bineînțeles, fără gluten. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe și le voi aminti și acum. Aici am jumătate de cană de ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei vegetal. Preferabil este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Am adăugat peste el și jumătate de cană de suc de portocale proaspăt stors. Le-am transferat într-un bol. Aici am 10 curmale fără sâmburi, hidratate, pe care le-am transformat în pastă, împreună cu apa în care au stat la hidratat aproximativ 100 de ml. Am adăugat și o lingură de praf de copt și o lingură de miere de albine. Veganii pot folosi un sirop natural. Am adăugat ca aromă o lingură de scorțișoară pudră și o jumătate de linguriță de cuișoare pudră și coaja de la o portocală. Eu am folosit o portocală bio, bineînțeles spălată foarte bine coaja. Dacă nu este bio, spălați-o cu apă caldă, cu puțin oțet și bicarbonat și clătiți-o foarte bine. Bineînțeles, trebuie să radem doar partea portocalie, nu și cea albă, pentru că va fi amar. Apoi am adăugat 4 linguri de fulgi de ovăz din aceia mai fini, adică 150 de grame, și încă 200 de grame de fulgi de ovăz pe care i-am transformat în făină. Și am amestecat foarte bine cu un tel. Compoziția, să știți că va fi lipicioasă, deci nu va fi ca un aluat la început, dar o vom lăsa deoparte pentru 30 de minute acoperită. În timpul acesta ne vom ocupa de sirop. Aici am pus într-o oală aproximativ jumătate de litru de apă, un baton de scorțișoară, coaja de la o portocală și puteți adăuga și câteva cuișoare. Am fiert siropul 5 minute și am lăsat să se răcească. După 30 de minute am adăugat peste acest aluat, am mai adăugat încă puțină făină, deci în total am folosit 150 de grame de fulgi de ovăz din aceia mai fini și 215 grame de făină de ovăz. Bineînțeles, persoanele cu intoleranță sau alergie la gluten vor trebui să aleagă produse etichetate ca fiind fără gluten, iar persoanele care nu au alergie la gluten pot să folosească chiar și o făină albă, numai că vor trebui să folosească mai multă făină albă, atât cât să obțină un aluat moale, dar nelipicios. Deci așa arată aluatul, nu este foarte tare, este un aluat moale, dar nelipicios și vom forma fursecurile acestea lunguieți, așa seamănă cu niște chiftele și eu le-am dat o formă, să zic așa, cu o spumieră din aceasta, un polonic din acesta cu găuri, dar puteți să folosiți chiar o furculiță, cu o furculiță să-i dați, să formați un model pe ele, deci așa arată. Acum nu știu dacă are atât de mare importanță ce model au pe ele, important este gustul. Deci așa facem, le dăm forma aceasta și
Apoi le punem într-o tavă pe hârtie de copt și le dăm în cuptorul preîncălzit, le coacem la 170 de grade pentru 25 de minute. 25-30 de minute. Se vede pe talpă când sunt maronii și puțin rumene, le scoatem și le dăm așa fierbinți cum sunt prin acel sirop care trebuie să fie rece, deci siropul trebuie să fie rece și fursecurile trebuie să fie calde. Ce am omis, dar probabil ați văzut, am adăugat miere în acest sirop. După ce se răcește, adăugați 100-150 de grame de miere, acum depinde de gustul fiecăruia. După ce le-am dat pe toate prin sirop, așa cum s-a văzut, le-am pus pe un platou, deci le punem așa în straturi. Le vom pune la fel miere deasupra. Persoanele care nu folosesc miere pot folosi un sirop natural și nucă măcinată. Eu am folosit 150 de grame de nucă măcinată, dar puteți folosi chiar și fistic măcinat, dacă vă place, sau nucă în amestec cu fistic, sau migdale în amestec cu nucă, sau migdale și nucă și fistic. Dar, tradițional, aceste fursecuri se fac cu nucă măcinată. Deci punem fursecurile așa cum se vede în straturi, vom pune deasupra miere și apoi nucă măcinată. Și vom continua așa până vom termina toate fursecurile din tavă. Aceste fursecuri, eu zic că sunt suficient de dulci, chiar dacă nu conțin zahăr. Pentru mine sunt suficient de dulci. Cele care se fac tradițional în Grecia, pentru mine conțin foarte mult zahăr și eu nu le pot consuma. Deci am încercat să mănânc un fursec și era exagerat de dulce pentru mine. De aceea am făcut această variantă, zic eu, mai dietetică și sper să vă placă și să vă încântați și oaspeții cu aceste fursecuri. Eu vă doresc poftă bună, vă doresc sărbători binecuvântate alături de cei dragi și dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, apreciați videoclipurile, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!